băieți, mai faceți, am venit cu un nou episod pe acest canal. Astăzi vă voi prezenta cum să filmați. Mai întâi, intrați pe YouTube și ceva, nu știu, câteva chestii. Jos, uite, mai unde am pus eu acum. O să vă arate, uite, după cum vedeți, aici vă apare sus, aici, o cameră. Într-un fel faceți așa și gata. Aici vă alineți filmul pe care l-ați făcut și ceva de genul. Da. Dar eu acum nu o să vă arăt. Ok? Da. What? Vedeam să fac videoul acesta. Vedem. Ok, nu știu să mai am. Hai să ne jucăm pe o mapă cu Roblox. Numai YouTube. Am arătat cum să filmați. Intrați aici iconica aia unde vă apare o poză cu filmat. Adică nu o poză, așa. Ceva cu filmat. Gata. Eu am Roblox sticker aici, am intrat pe el. Secunda asta am intrat pe el, să putem să încarce, loading in. Și am intrat, welcome to Roblox. Am deja un cont, mă chemă prezent Gabriel 134. O să vedeți aici la început că o să-mi apare numele meu, hello, prezent Gabriel 1234. Uite, hello, prezent Gabriel 1234. Intrăm la games. Frumos. Hai să intrăm pe mapa cu... Nu știu o mapă, așa, oricare. Hai să scriem FNAF Horror. FNAF. Uite, am și McDonald's Tycoon, dar nu-mi place. Pokémon Brick Bronze. Femeie de vreo 3. Five Nights at Freddy's. Hai să intrăm pe New York, state Road Kick. Și să facem. Hai să intrăm, să vedem ce mai e pe aici. Mapă interesantă. Așa. Ce puteți? Five Nights at Freddy's, FNAF 1, by New York. Și până chiar mai așa. Aici. Da, nu? Da. Se instalează cam greu, dar ce să facem? Mergem așa cum putem. Nu mergem. Apoi pe aici. Așa nu vrei să ieși.
Am apăsat prea mult și am și greșeală de pe... Da! Hai până la... Ne jucăm pe mapă. O să joc pe un server cu pizza sau pe McDonald's. Nu știu. Dar ce facem? Vedem așa cum putem. Hai să intrăm la groups. La front. Am câțiva prieteni. Nu știți. Vedem acum dacă îți conectați. Unde ăstea? S-a lovit 13. Da? La game scriem pizza. Mă rog pe mapă pizza. Acum ar trebui să mă conectez cu un prieten, dar eu nu știu dacă vreau să intru pe mapa de McDonald's. Commanded Iulian 1930. Pizza place mobile. Apăsăm pe pizza place mobile. Și ne conectăm. What? Peste 21 de catalioane de mii. Peste 21 de catalioane de mii. Like. Adică așa. Nu știu. Hai, bli, la ce ai? Așa. Ok, căcada de bat. Părgălii de telefon. Cum de mă pe ceva șmechere, a început să facă figuri. Mici. Porcărie de telefon. Doamne, inventă telefoanele astea. Ok, acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați un like și subscribe. Pa, pa.